Salut tuturor și bine v-am găsit la al treilea episod de data asta. Acum o să facem de data asta pe data viitoare am jucat cu Jesse și o să facem pe de 500 de trofee. Îi dăm drum și jucăm. Am crescut câteva trofee. Am crescut cam data trecută aveam 700, am crescut 100 sau 600, nu știu. A trecut 200. Oricum. E foarte ușor să joci, dar e foarte greu. Că te dă cu prostonaci. Bine, nu vreau să vorbesc urât, dar te dă cu oameni care își apă, nu știu, să zicem pe crău și mapa e de bug. Și pe asta nu înțeleg. Niciodată n-am înțeles. Gata, am murit și adversarul. Mai bine jucăm solo. Mai bine jucăm. Sau nu mai jucăm cu Jesse, mai bine. Jucăm cu Daryl. Deci dau eu 3, nu știu. Jucăm cu Daryl să-l facem de 600. Măcar de 570, măcar acolo. Să fie acolo. Că după aia mai facem. Hai să dăm la drum. Din păcate mie nu mi-a picat Jesse. La toți youtuberul le-a picat Jesse și mie nu mi-a picat. Din păcate. Stai! N-am avut noroc. E aici Dynamite cel nivel 1. Nu se plimbă limba prin gură. Nu! Mă moară. Nitro! Dați nitro! Bum, bum, l-omorâm! Bum, șacala! Bine pe adversarea mea, care trebuia eu. Voi știți că avem cupon de căsătorie. Avem un copil pe nume Jesse, care tot părul roșu. Dar nu știu de ce. Toți ziceau că e cu bunul, că nu, are părul roșu, păi și tot. Deci, să nu văd în comentarii. Oricum s-a băgat un nou update, un șmecher, schimb pe Daryl, 80 de gemuri, eu de-abia am 2 sau 5 cât am eu. Am cheltuit pe Big Box. Fugi! Nu mă prind. Da, mai zic. 2 trofee la script în ceașă. Eu vă zic, să aplicați tactica, cum se zice, mă, că am uitat, boscheților. Adică boschetar, să fii toată ziua boschetar. Adică să te pui într-un fiș, departe de zonă. Și să stai și să tragi. Dacă nu stai de el. Deci, bun vine pe mine. Nu poate să vină că eu dau de la distanță. Și el nu crede. Bine, dar și el de-aia nu crede ca mine. Și gadgeturile, am cumpărat un gadget pe Dynamite și am cumpărat 2 gadgeturi. Ieri am cumpărat pe Shelly, acela care te dă mai în față. Și astăzi am cumpărat pe Dynamite, cel care dă cu mai multe. Și acum sunt pe 0 bănuți. Sunt falit. Nici token, nici etichete n-am. Deci sunt falit, aparent. Dar sunt bun pe trofee. Pot să fac 12.000. Cred că poi mâine, oricum va zic că de acum încolo să postez din 2 în 2 zile. Adică o zi postez în ziua aceea. A doua zi nu postez. Și a treia zi postez. Tot așa o să fac. Dacă sunteți de acum, să scrieți în comentarii. Dacă e aici.
Dacă nu mai vă uitați la mine. Asta e. Nu, locul 3 l-a făcut bine, știi ce ați făcut? Așa. Bine. Uite, 98 de bănuți, 0 etichete, 1791 de star points-uri și 3 gemuri. Hai să mai vă zic ceva. Am 600 de pe 3 brawler, pe 4 brawler și vreau să fie 5, puderele o să fie. Cred că videoclipul acesta o să fie de 10-12 minute, că cam atâta. Cam n-am și multă baterie. Bine, telefonul e la încărcat. Nu prea încărcat. Mai filmez și după a 10, care de-abia merge. Are puțin gigabytes. Oricum o să strâng bani ca să, cum vă zic eu, ca să-mi iau 11 Pro Max. Olei, bom, 512 GB. Și eu, bă, îți bagi orice joc vrei tu. Îți bagi și GTA 5, cred că. Bine, nu știu dacă se poate, dar eu așa zic. Că s-ar putea. Moschetari. Derele bun că are ultimata aia, bombo și zoom. Dacă ești un bun cu derele, vă zic eu, luați-vă ultimata. Țineți-vă, uite așa, de un personaj care este numai pe locul 7, nu 2. Mai câștig și eu. Măcar 570. Îmi trebuie 29 de trofei. 26. Ha. Odată pe El Primo, de la 10 până la 11 jumate, m-am chinuit să fac 600 de trofei. Și eu aveam 525, adică 75 de trofei. Bă, numai de boschetari. Eu stăteam aici. Și să zicem că veneam unul aici, că nu vezi de acolo. Și când veneam aici, bum, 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 dacă mă urăm. Și pierdeam 76 trofei. Deci e greu să joci, că dai de boschetari mulți. De asta dacă nu s-ar mișca, dar să miști, îl omorăm. Acum stăm și noi ca boschetari. S-a făcut 8 minute, atât de repede a trecut timpul. Bă, ești nebun. Testurile nu le-au la nimeni, deci sunt prins. Le ia bun acum. Mamă, tare bun. 7. 8. Vălele, numărul ăla. E greu să joci, frate. Și am uitat să vă zic, să scrieți în comentarii ce joc să mai joc data viitoare. Ori de la Rostar, ori Car Parking, o să fac un episod despre Car Parking, ori Trivia de România. Știți, dacă v-ați uitat la Sălbaticul, la Lectoratul sau Becea, se jocă jocul prostie, adică Trivia 2. Și l-am și eu, l-am făcut cont, frumos, și mă joc. Până acum am fost pe locul 2 și 1. Locul 2 și 1. Adică sunt între prost și deștept. Dacă iau locul 2, dacă iau locul 1, sunt deștept. Dacă iau ultimul loc, hai să facem. Să fac 150, dar îi face videoclipul de-al meu. Mă înjurați în comentarii. Hai să fac asta. De ce dau mereu pe 3? Deci dacă iau 7 trofei, Doamne ajută să iau 7 trofei și noi mă joc pe asta. Și iau pe Gin sau să-i fac de 550. Deci,
V-am zis. Car Parking, Triviador România sau Brawl Stars. Ce vreți voi? În Car Parking sunt cam sărac, deci o să fie un episod cam de 15 minute acolo și în Triviador 12 sau 11 minute. Mă juc în fiecare seară și dimineața. Mă juc pentru pe joc, joc 3 meciuri bine. Mă visează ce deci așa să spargi Brown Box-ul cu Daryl. Olă, vine Shelly. Shelly, ciu-ciu, ce face acolo? Și să dați like și subscribe, am uitat să zic, trebuia să zic la început episod. Nu, omoară. Cred că sunt mor. Mor? Și eu, n-ai bă. Da, așa, mor, mă, și mori, mori. Mori, mori. 6 trofei. Să mai moară cineva. Ne crezi. Nu mine, du-te pe el. Așa. Așa te vreau. Hai să facem timp. Doar. Hai odată. They say she's too wrapped up in herself. Mai trebuie 88 de trofee. Fac 12.000. Cred că fac un episod special cu 12.000. Și o să deschid Megabox cu voi odată. Asta crede că are stat vorbă, dar prostii. Vă zic eu ceva, dacă aveți trofee mari, și pe acelea aveți de 700 de euro. Bă, când dați, am avut și sigur. Stai că nu e mort. Papa, 0 trofee. Bă, Spike, bă, dar prostănac sunt și eu. Spike, Dynamite al meu are 8? Cum a făcut el 8? Nu-i pot să fac. Eu mă duc pe ăsta. Sau nu mai mă duc. Uite. E aici. Sari. Ce. Și nu. Ba, nu are 11. Curios. Cred că luăm locul 1 sau 2. Cred că locul 2 luăm neapărat. What the f... Nu mai zic nimic. Nu, trebuie să mai dau un meci. Trebuie să iau măcar locul 2. Nu se poate. Cum? L-am omorât. Cu cine mă dă? Cu Bull. Lasă că e bine. Bull, du-te tu pe ăla. Du-te tu că mă duc la bătaie. Că o să mai zic. La bătaie. Mă, ce-i mai aia? De dă bonii. Cred că are maxamă. Cred că are power 9 sau power 8. Ce-i mamă? Ce-i mă?
Nu, mă juc aici. Cu cine să vorbesc? De unul singur așa. Ia vezi că în 5 minute începe căutarea adevărului. Cred că a început deja. Vezi că a venit și mama aia. Mai bine. Și